Adesea umplem ceasurile din zi cu atât de multe vorbe și fapte de ale noastre, încât abia dacă ne mai rămâne timp pentru a mulțumi. În viața de zi cu zi observăm imediat ce nu ne convine, ce nu merge bine sau ce ne lipsește. În schimb, ne ia așa de mult timp să ne gândim pentru ce oare am putea aduce mulțumiri. Apostolul Pavel ne îndeamnă ca orice facem, cu cuvântul sau cu fapta, să facem în numele Domnului Isus, prin El să-i mulțumim lui Dumnezeu Tatăl nostru. Și noi avem parte de o zi extraordinară și mulțumim lui Dumnezeu pentru aceasta, dar îi mulțumim noi lui Dumnezeu oare și pentru lucrurile minuscule sau care ni se par nouă că sunt mici, de exemplu pentru familia noastră, pentru că suntem sănătoși, că avem un loc de muncă, pentru salariu, că putem trăi o viață liberă, o viață în libertate, că avem o locuință și suntem înconjurați de prieteni sau de frați. Mulțumim noi și pentru aceasta. Suntem datori să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru că orice ni se dă bun coboară de sus, spune Biblia, de la Tatăl Luminilor. Iacov 1:17.